Fiecare dintre noi poate fi un turist anonim. Noi, cei fără rezervare, fără conturi în paradisul ăla fiscal, cei fără pile și relații. Tot ce vrem e să plecăm din oraș din când în când în perioada celor câteva zile libere sau a concediului bine meritat. Poate avem și familie, poate avem și mașină. Sigur, avem câțiva lei grei în buzunar. Unde mergem? În cele ce urmează vă propunem destinații și atracții, evident turistice, din eterna și fascinanta Românie de Vest, mai nou, ci că e și fabuloasă și cu spirit. Iar dacă ne enervăm, tragem o raită și prin țările vecine. Doamnelor și domnilor, la drum! Între sezoane nu este deloc ușor să găsești o destinație pentru a-ți petrece weekendul. Turistul anonim oferă o variantă. El pornește pe urme istorice în redescoperirea celor mai vechi localități din zona de vest, Castelul Corvinilor și Cetatea Devei. Din vestul țării până acolo ai de mers 3 ore cu mașina. La alegere ai 2 rute. Diferențele dintre ele sunt câteva, dar de luat în seamă. Traseul Timișoara-Lugoș-Deva are 10 km de serpentine, iar cel prin Arad este principala rută de tranzit a camioanelor. Noi recomandăm drumul prin Lugoj, deoarece este mai liber și mai bun. Ne îndreptăm spre Hunedoara. Străinii vin în grupuri organizate cu gândul să vadă locul în care a trăit Dracula. Sorin este muzeograf și este obligat să spulbere zi de zi această iluzie hollywoodiană. Construcția acestui castel începe în anul 1441, când Ioan de Hunedoara decide să lărgească o mică fortăreață ce a fost primită danie de către tatăl său Voicu de la regele Sigismund de Luxemburg. Ca urmare, Ioan de Hunedoara construiește o nouă incintă cu 7 turnuri de apărare. După anul 1446, când devine guvernator al Transilvaniei, Ioan de Hunedoara începe o nouă etapă de construcție, de data aceasta punând accent pe latura civilă, și ca urmare construiește 2 palate, transformând cetatea de la Hunedoara într-un castel. Industria turistică a făcut ca la castel să se nască o nouă mișcare. În fapt, ea este mult mai puțin agresivă decât o arată imaginile. Este vorba de Ordinul Cavalerilor de Hunedoara. De ce a luat ființă? Pentru atragerea turiștilor. Cavalerii de Hunedoara au misiunea să aducă în prezent o mică parte din istoria locului. Aceeași misiune, dar prin mijloace mult mai pacifiste, o are și formația Junia di Cantores, care au preferat fluierele, bola și tamburina în locul săbiilor. Ne aflăm la etajul logiei Matei, unde foarte importantă este fresca ce se mai păstrează pe zidul exterior al construcției, fresca executată la comanda lui Matei Corvin, în care se încearcă dovedirea originii regale a familiei de Hunedoara. Castelul Corvinilor este locația perfectă pentru filme istorice. Este folosit ca decor pentru multe producții naționale și internaționale. Capela familiei de Hunedoara, o capelă construită în stil gotic, parte din cea de-a doua etapă de construcții civile, inițiată de Ioan de Hunedoara după 1446, după ce a devenit guvernator al Ungariei. Pentru Bram Stoker, autorul romanului Dracula, Castelul Corvinilor a fost o puternică sursă de inspirație. În documentarea pentru roman, scriitorul irlandez a vizitat și el Castelul Corvinilor. Ne aflăm în sala Dietei, partea palatului construit de Ioan de Hunedoara în secolul al XV-lea.
O sală nu cu folosință curentă, ci cu folosință festivă. Aici aveau loc, în general, cinele festive și diferite întruniri cu mari nobili. Un tur de apărare în partea cealaltă, că aripa de sud este descoperit. Aruncați armele! Aruncați toate armele! Haide! Haide! În timpul verii, meseria de muzeograf la Castelul Corvinilor este solicitantă. La sfârșit de săptămână vin în medie 600 de vizitatori pe zi. Bineînțeles, mare parte dintre ei sunt străini. Vacanță e istorie multă, n-am vizitat niciodată România și ne-am gândit că este un loc bun de vizitat aici. Very nice, very nice. It's interesting. I haven't been here before. It's very nice. Ne aflăm pe terasa de artilerie, construcție de secol XVII, iar în spate se poate vedea turnul pictat, unul dintre cele mai diferite turnuri în acest castel, din cauza faptului că, deși este practic cel mai înalt turn al construcției, are un singur nivel de apărare, corpul turnului fiind plin, cu grinzi de lemn, bolovani, mortar, pământ și așa mai departe, pentru a rezista mai bine loviturilor de tun. În trecut, practic, aproape tot castelul arăta pictat în felul acesta. Practic, era nevoie și de acele scurgeri, pentru că apa de pe acoperiș cade în curtea aceea și sunt găurile acelea care permit scurgerea apei. Un loc care este unul dintre cele mai interesante din castel și care adăpostește una dintre cele mai interesante legende ale acestei construcții. Se spune că fântâna a fost săpată de 3 prizonieri turci la comanda lui Ioan de Hunedoara și care au avut promisiunea că la finalizarea lucrării vor fi eliberați. Se spune că turcii au săpat timp de 15 ani până la 28 de metri adâncime, iar în momentul în care au dat de apă, din păcate, Ioan de Hunedoara murise de ciumă la Zemun, o mică fortăreață lângă Belgrad. Soția lui nu a mai recunoscut înțelegerea și a ordonat ca acești 3 prizonieri să fie uciși. Se spune că unul dintre ei a cerut ca ultimă dorință dreptul de a scrie ceva pe una din pietrele castelului. Iarăși, legenda spune că ar fi scris: apă ai, inimă nu ai. Primul lucru care vine în minte în momentul în care pronunți Deva este renumita școală de gimnastică, cea care a adus kilograme de medalii României. Un al doilea lucru însă, neștiut chiar de mulți dintre locuitorii orașului, este legat de nume. Culmea este că Deva nu este nici de origine latină, nici slavă. Deva provine din limba sanscrită și reprezintă zeii subpământeni, adică pe cei care provoacă erupții vulcanice. Tocmai de aceea regăsim o localitate cu numele de Deva chiar și în Spania. Bineînțeles, și aceasta se află într-o zonă seismică și are legende inspirate din cultura hindușilor.
E timpul să începem turul orașului. Facem asta cu pornire din parcul în care se află și sala olimpică de sport. Ghidul nostru este de această dată Mirela. Aici ne aflăm în fața statuii poetului Mihai Eminescu, realizat de Tudor Panait în 1970. Acest palat, numit Magna Curia, și-a pus bazele în 1880 de către Centrul de Arheologie și Istorie a județului Hunedoara. Înăuntru sunt mai multe săli. Programul de vizită a muzeului este 9-17, de marțea până duminica, iar prețul unui bilet este de 3 lei. La ieșire dăm de tribunal. Fără să fie obiectiv turistic, clădirea impresionează prin arhitectura ei. Pentru că distanțele sunt mici, preferăm să o luăm la pas spre centrul vechi. În partea dreaptă se află Teatrul de Artă Dramatică Deva și aceasta este o clădire veche care a fost renovată, pictată, amenajată, unde sperăm să se joace cele mai frumoase piese de teatru. Aici ne aflăm în Piața Unirii, denumită Piața Unirii. În partea dreaptă avem statuia lui Traian, Primăria Municipiului Deva și Jandarmeria. În partea dreaptă avem statuia lui Decebal, iar mai încolo este Casa de Cultură Dregan Munteanu, care și-a luat denumirea de Dregan Munteanu după moartea regretatului interpret de muzică populară a Ținutul Pădurenilor. Ajungem printre numeroasele restaurante și fast food-uri. Dintre toate acestea se distinge o locație care merită să fie abordată. Singurul restaurant care și-a păstrat nemodificată arhitectura din 1870. Este un restaurant cu specific românesc, care are o capacitate de 150 de locuri pe sală și o terasă cu o capacitate de 400 de locuri. Singurul local din oraș care are formație cu muzică live. Punctul cel mai vizibil este și cel care, într-un fel, aduce aminte de Hollywood Hills, cetatea de vei. Toți o văd, dar puțin știu că este situată pe un con vulcanic. N-au știut nici cei care au făcut-o, dar asta nu a împiedicat-o să devină una dintre cele mai impunătoare fortificații medievale cu rol strategic. De 2 ani cetatea este accesibilă și pentru turiștii comozi. Asta pentru că cei aproape 400 de metri pot să fie parcurși cu telecabina. Ghidul nostru este Marius, care de altfel a participat la proiectul Telecabina. Urcăm la o altitudine de 371 de metri față de nivelul mării și la 280 de metri față de oraș. Lungimea traseului este de 270 de metri. Viteza telecabinei de deplasare este de 2 metri pe secundă, deci traseul se realizează cam în 2 minute. Telecabina s-a dovedit o idee de succes. Dovadă stă și kilometrajul, 10.000 de kilometri în fiecare an, aproape o treime din circumferința Pământului. Proporția de 90% din turiștii care urcă cu această telecabină este străini. Români mai puțin nu sunt interesați. Prețul unui bilet
pentru adulți este de 5 lei, pentru pensionari 3 lei și pentru copii 2 lei. Lipsa de informație și poate și lipsa de interes a celor care vizitează cetatea face ca majoritatea turiștilor să trăiască cu impresia că se află într-o cetate dacică. Nu este corect. Cetatea Devei s-a construit în jurul anilor 1250-1260. În spatele nostru avem poarta de intrare în cetate, poarta numărul 2, cetatea fiind așezată pe mai multe nivele de apărare. Cât despre locatarii cetății, aceștia, pe lângă faptul că au fost mulți, au fost și renumiți. Matei Corvin, Gabriel Betlehem. Gabriel Betlehem a construit și Palatul Magna Curia, care se află la poalele cetății, stabilit și o legătură între cetatea, efectiv, și Palatul Magna Curia. Actualmente Muzeul Civilizației Dacice. Sfârșitul existenței ca și cetate a fost în 1848, când în incinta cetății se afla o garnizoană austro-ungară, garnizoană militară. În urma retragerii a rămas un singur soldat care, din greșeală, a declanșat o explozie a depozitului de muniție, distrugând în întregime cetatea. Aici se va construi un șgheab din tablă care va coborî până la poalele cetății. Pe acest șgheab tot pământul și piatra rămasă cetate în urma exploziei se va coborî jos la poalele cetății pentru a se putea reconstrui și reamenaja sus. La 400 de metri distanță pe verticală de oraș, turistul obișnuit se declară entuziasmat de peisaj și este momentul în care poate să-și adune informații despre cetate. Nu-mi vine să cred cât e de liniște. Deci asta mi se pare super impresionant. Și îmi place că ne lasă să, dacă ar fi și oamenii civilizați, și asta ar fi super, că ne lasă să vizităm și să stăm cât vrem noi. E super tare chestia. Și biletul dus întors, așa că intră în același preț, mi se pare foarte bine organizat. La gara, dacă ar fi fost niște de-astea informative, era tare. Așa, parcă era așa pustiu, am văzut eu cumva din tren că pe aici ar fi fost de urcat și am venit, dar dacă era așa mai multe informații, era poate mai spectaculos. Sunt și alte locuri în țară, de exemplu Castelul Bran sau Turnul Chindiei, care sunt mai cunoscute, dar nu sunt la fel de spectaculoase. Acum urcarea de la punctul terminus al telecabinei și până la cetate se face pe niște scări abrupte, amenajate provizoriu pentru turiști. Explozia din urmă cu mai bine de un secol a distrus și podul de acces în cetate. Din fericire, acesta este în curs de reconstruire. Asta va fi intrarea în cetate începând de anul ăsta, lucrare care se va finaliza în acest an. Curios este că mai bine de jumătate dintre vizitatori sunt străini. Au auzit câte ceva despre cetate, după care au venit cu familia să o vadă pe viu. Sehr gefällt. Und bei uns wir lernten diese Ballada. Was bedeutet Ballada? Ballada. Ballada. Frau Kulmives. Jetzt. Wir sehen, wir gehen weiter Hunyad. Castelul Huneazilor. Ja, Schloss, ja. Dann gehen wir sub cetate Zeteváraja. Pentru turiști sunt foarte interesante traseele care se pot parcurge din cetate în împrejurim. Există un plan, o hartă turistică a zonei și ei își pot alege să viziteze diferitele localități cu
urme istorice rămase. Cetatea a fost atacată de multe ori. Între zidurile ei și-au pierdut viața o mulțime de oameni, pretendenți la tron, rivali politici, țărani răsculați și oameni de credințe diferite. Ne aflăm în fața pietrei funerare a mormântului lui David Francisc. Aici a decedat, deci el nu este mormântat practic aici. După deces a fost bătut cu maiul, iar resturile au fost împrăștiate în tot Ardealul. Pe parcursul anilor, importanța cetății Deva s-a reflectat în faptul că este principala poartă de intrare în Ardeal de pe Valea Mureșului. Pe aici trecea și drumul sării, sare exploatată din ognele Mureșului, care pleca spre Viena. Aus Budapest. Ich bin ein Tourist. Wir werden heute nach Ungarn fahren. Aber wir waren hier 2 Tage. Dacă în Hunedoara există până la 5 posibilități de cazare, Deva stă mult mai bine la acest capitol. Hoteluri, pensiuni și vile, toate până în 4 stele, cu prețuri accesibile. Deva și Hunedoara sunt 2 orașe catalogate drept a fi industriale. Pentru turistul anonim, aceste locații, prin cetatea Devei și castelul Corvinilor, își găsesc locul pe harta atracțiilor românești.